Salutare! Astăzi e duminică și am plecat la o plimbare cu bicicletele. O să mergem să vizităm ce a mai rămas din cetatea ce se situează în localitatea Kelmac. O să facem un traseu de, nu știu, mă gândesc că undeva pe la 30 de km, poate chiar mai mult. Nu m-am uitat pe map să văd. În drumul de astăzi o să trecem prin 3 localități. Pe partea noastră, prin localitatea Căpruța, apoi o să trecem Mureșul pe cealaltă parte, o să traversăm localitatea Lalașinț, apoi după ce o să mergem câțiva kilometri buni prin pădure, o să ajungem în Belotinț, iar apoi în Kelmac. Urmând să ne întoarcem pe podul de la Conop și apoi din nou pe partea noastră până în Bârzava. Am ajuns în localitatea Căpruța, care este prima pe care o traversăm. Ne îndreptăm spre podul ce trece Mureșul la Lalașinț. Am traversat și primul pod peste Mureș și urmează să ne îndreptăm spre localitatea Lalașinț. Mă bucur că nu s-a luat câinea aia după noi. Mergem de 10 km. Nu știu dacă se vede ceva pe ecranul ăla. În timp 37 de minute. Și am ieșit din statul Lalașinț. Urmează să mergem prin pădure. Și am intrat în satul Belotinț. Uite ce oi drăguțe. Belotinții, da? Ce clădire veche. Un câine mare. Oare găsim ceva deschis aici acum, duminica, să ne cumpărăm o apă? Duminica închis.
încercăm în următorul, în Kelmac. Da, am ajuns și în Kelmac după o oră și 13 minute de mers. Am făcut 19 km până aici, aproape 20. Aici o să mergem să vizităm ruinele cetății din Kelmac și sper să găsim un magazin să ne cumpărăm o apă. Nu pare. Nice. Ar fi fost fain să ne fi luat de undeva măcar o sticlă de apă, dar aia e. Mai avem vreo 15 km de mers înapoi. Mai greu ca și pe retezat, unde am mers fără apă vreo 2-3 ore, n-are cum să fie. În caz că n-ați văzut videoul, aveți un link pentru el la sfârșitul acestui videoclip. Podul Mureș-Conop. Aici putem observa ruinele cetății de la Kelmac, care de-a lungul timpului pare a fi fost o abație, apoi a deservit ca și o cetate medievală și în cele din urmă posibil să fi fost o reședință nobiliară. Documentele secolelor trecute consemnează că pe cursul inferior al Mureșului existau 8 abații latine ridicate în primii ani ai secolului XI. Informațiile rămase despre aceste ruine sunt destul de restrânse. Nu se cunosc nici anul înființării, nici patrocinul abației. Documentele vremii atestă faptul că în anul 1177 aici funcționa deja o mănăstire, mănăstirea Eperies, iar pământurile sale erau în vecinătatea posesiunilor ordinelor călugărești ale Aradului. Ultima informație despre abația Eperies datează din anul 1233. În diplomă sării, acordul de la Bereg, regele Andrei al II-lea conferă mănăstirii dreptul la 3000 de bolovani de sare. Lipsa informațiilor documentare îi îndeamnă pe istorici să considere că abația Eperies a fost devastată în timpul invaziei tătare din 1241. În urma cuceririi Lipovei, în anul 1552, de către turci, cetatea de la Kelmac intră sub stăpânirea otomanilor. În acea perioadă, în cetate, cu tot cu garnizoană, locuiau permanent 40 de persoane. În zonă circulă povestea conform căreia exista un tunel care ar fi legat fortăreața de la Kelmac cu cea de la Soimeș. Tunelul ar fi fost lung de câțiva kilometri și ar fi fost săpat pe sub Mureș. Nu există însă nicio cercetare arheologică care ar fi descoperit urme ale acestui tunel. Lăsăm în urmă zidurile acestei vechi cetăți. Trecem înapoi Mureșul, de data asta pe podul de la Conop. Vale, Am făcut un mic popas în Conop, ne-am cumpărat niște apă și plecăm înapoi spre casă.
Am ajuns înapoi în Bârzava. Ăsta a fost și vlogul de astăzi, sper că v-a plăcut. În cele din urmă am reușit să străbatem 40 de kilometri. Eu vă mulțumesc că ați avut răbdare să vă uitați la mine. Până data viitoare vă doresc numai bine. Nu uitați să lăsați un like și să vă abonați la canal. Salutare! O mașină foarte veche de pompieri. E interesant.